Când jucăm fotbal cu Adidas normal, mingea ne poate fi foarte ușor furată de către adversari. Așa că băieții au inventat acești Adidas special pentru fotbal. Aspectul e foarte uman. Hai să demonstrăm. Când purtăm acești Adidas, mingea va rămâne fixată de piciorul nostru. Când tragem la poartă, vom lovi mingea cu tot cu Adidasul special și va fi foarte greu pentru portar să apere acest șut. Foarte ușor de folosit. Nimeni nu poate fura bicicleta asta pentru că are cel mai nou sistem antifur pentru biciclete. Aspectul e foarte uman. Când lăsăm bicicleta la poartă sau în față la magazin, trebuie doar să apăsăm pe buton și vom activa sistemul antifur. Așa că nu trebuie să mai ne temem că o să ne fură cineva bicicleta. Atunci când vrem să dezactivăm sistemul, apăsăm iar pe buton, iar sistemul se va dezactiva imediat. Foarte ușor de folosit. Toate mașinile au doar o singură funcție de transport, așa că băieții au inventat o mașină multifuncțională. Aspectul e foarte uman. Hai să demonstrăm. Mașina asta merge înainte și înapoi. De asemenea, se poate și ridica de la sol și poți chiar să dai găuri cu ea în pereții vecinilor. Foarte ușor de folosit. Cu această nouă invenție poți să te lași de fumat. Designul e foarte uman, e foarte ușor cum o poți folosi, efectiv bagi țigările acolo înăuntru, o încui cu un lacăt, iei cheia, rup cheia și în felul ăsta nu-ți l-a fumat.